Și bine, v-am regăsit la un nou episod de bine astăzi. După cum vedeți, jucăm Among Us. Un joculeț care mi-a plăcut foarte mult. L-am jucat prima oară și am zis de ce să nu le arăt și oamenilor cât de tare e jocul. Și mie personal îmi place. Hai să vedem. Dacă aș vrea să pic impostor. Hai, impostor. Nu sunt impostor. Băi, băiete. Ce task-uri am? Laborator. Hai să-l vedem pe Snam Storage. Nu e foarte greu. Hop. Bun. Ce? Am făcut bine. Uai, dar ce task e ăsta? Ce? Oh, aici. Hop. Am din nou în storage. Ce? Ce? Atât? Acum aici. Ei. Hai, mă! Alo, nu înțeleg de ce-o fi dat meeting. E roșu. E roșu. Ce, mă? Pe ăsta l-au votat? Na, că-l votat și eu. Hai să vedem, este sau nu este? Uai, chiar a fost un impostor. Mai doar unul. Dacă tot aici am misiune aici. Sau? În fine. Tân. Să vedem. Laborator. Am misiune în laborator, băi. Sper să nu vină. Hop. Oh, shit. Bun. Mi-am terminat misiunile, mai am doar aici. Mai am aici de făcut. Ce? Hai, mă, de ce dau meeting? Că nu știu cine este. Să vedem. Cred că e Purple. Este mov. E self-report. 100%. Hai să... Nu am zis. Hai. Bun. Acum să vreau să mă duc în sfârșit acolo și să-mi fac task-ul. Dacă mai dau ăștia self-report. Bun. Dacă mai dau MRC meeting. Hai, bă! Nu știu. 4. Da, mai violet. Așa. Bun. Hai să fie. Da, mă, uite că a fost impostor. A avut dreptate. Play again. Dacă mai vrea reclama vieții.
Bun. Haide să mai dăm un meci. Că l-a durat prea puțin. Mai dăm unul și facem episodul. Băi! Haide să pic impostor. Îmi iau culoarea maro. Care este... Hai. Bun, hai să pic eu impostorul. Suntem hat. Oh! Pet skin game. Suntem hat. Vreau să-mi pun o hârtie igienică. Dar nu mai vrea. Hai să pornească odată jocul. Să pornească jocul. Este ora 11 când filmez. Dar mă mir că stă atât de puțini oameni. Dar nu începe. În fine, ies de pe mapă. Hop, haideți. Mai dăm aici la Oreo. Tot îmi place Oreo, dar nu. Aici. Bine. Haide să înceapă măcar aici jocul. Da, de ce dau ăștia liu? Bă! Haide că a mai intrat unul. Că pur și simplu nu intră. Bă, dar nu intră, mă, nu intră în joc. Haide că a mai intrat unul. Da, a ieșit. Hai, mă. Hai, să vezi că este și ăsta. Hai, mă, hai. Haide, mă, bine, mă. Dacă mai iese cineva, dau live la game și încheiem episodul. Bine, mă, în sfârșit începe. Hai să fiu impostor. Să fiu impostor. Alo? Bun. Nu sunt impostor. Să vedem. Am misiune fix aici. Să nu fie aia. Dar nu înțeleg cum se face asta. Rup sau cum se face? Nu știu. Am văzut că mulți oameni nu-și fac task-urile. O să urmăresc cu niște playeri. Ăsta aici este suspect. Ăsta. Da, o să dau și oliv. Mai vedem o dată și dacă nu pic. Aia este game episodul. Dar dacă s-ar putea să nu mai... În fine, cam acesta a fost episodul. Am fost Edi, pa!